fiu în lumea asta rob. Ca și Pavel nu m-aș lăsa de Hristos, că știu că Dumnezeu își aduce aminte de rugăciunea ce-o înalt spre El fierbinte. De-ar trebui să fiu în lumea asta rob, ca și Pavel nu m-aș lăsa de Hristos, că știu că Dumnezeu își aduce aminte de rugăciunea ce-o înalt spre El fierbinte. Am ales să-L urmez pe Iisus Hristos, să-L iubesc până-L voi vedea din nou. Și sărac de-aș rămânea și nimic de n-aș avea, nu m-aș lăsa de Iisus iubirea mea toată viața mea. Este Hristos și pentru mine a muri e de folos, iar viața mea abia acest pământ nu are rost dacă-mi trăiesc viața fără Iisus Hristos. Căci pentru mine a trăi este Hristos și pentru mine a muri e de folos, iar viața mea pe acest pământ nu are rost dacă-mi trăiesc viața fără Iisus Hristos. Am ales sărac de-aș rămânea și nimic de n-aș avea, nu m-aș lăsa de Iisus iubirea mea toată viața mea.